S-au făcut nevoile aici. Așa e pe Știrbei-Vodă. Câinii își fac nevoile. Pe unde apucă. Nu e o problemă, că lumea circulă pe aici. Ce să facem? Și continuă traseul Cățeaua. 16 mai. Și o fi avem frate de să oprește, că te-l claxonează și taxi ăsta. Ceva a avut. Să intrăm în curte, nu? Că e câine totuși. Trebuie luate măsuri cu guvernorul Gheorghe, cu servitorii lui, că nu se mai poate, frate. Nu de ajuns cu gunoiere. Cățeaua știe locul, da. Cineva să-i deschidă poarta. Între timp, acel câine parfumează strada. Căde. Așa-i pe Știrbei-Vodă. Uite că acum e deschisă poarta. Poate reușește să intre? Nu. Doamne! Acum mai trebuie unul, guvernorul Gheorghe, mai trebuie un servitor să închidă poarta. Ia uite, vă, toți au saci de la primărie. Au scos gunoiul în ei. Păi da, cum europubelele nu se închid. Că de ce să se închidă? Când pot să parfumeze zona. Păi da, cum? Gunoiul e scos de aseară, l-a scos guvernorul Gheorghe cu tătarul Rodica. Aseară, în jurul orei 19. Păi da, cum? Gunoiul de la chiriaș nu înseamnă că sunt declarați chiriași. Uite, a oprit chiriașul mașina la domnul Giosan, acolo. Trebuie să știe că pe aici se locuiește la 61, la 59.